dragilor, și ne bucurăm foarte mult să fim împreună. A fost o perioadă scurtă de pauză, dar noi știm că vrem să fim în continuare în fiecare săptămână alături de voi. Câteodată mai sunt și neprevăzutele care nu ne permit să venim într-o săptămână, dar avem deja peste 20 de episoade pe care puteți să le urmăriți. Așa că, dacă într-o vineri nu suntem live, întotdeauna există ceva ce poate fi revăzut. Livia, bine te-am găsit și mă bucur foarte, foarte mult să fim împreună astăzi. Salutare tuturor și bine ne-am regăsit după o pauză de 2 săptămâni. Continuăm că începusem în seria principiilor etice. În episodul trecut am vorbit despre principiul numărul 7, care ne ajută să ne ridicăm nivelul de încredere de sine. Și astăzi este un principiu foarte, foarte interesant, despre care îți propun să vorbim. Și anume, el se numește simplu bucură-te pentru ceilalți sau bucură-te de câte ori o persoană are succes sau bucură-te de câte ori o persoană obține ceea ce își dorește de foarte multă vreme. Și o să vorbim și de implicațiile acestui principiu în funcție de cum plantăm pe pozitiv sau negativ în plan personal și o să vedem că există niște corelații neașteptate legate de acest principiu. Fac mențiunea că acest principiu, semințele pe care le plantăm pe acest principiu, le plantăm la nivel mental. Am început seria de semințe pe care le plantăm cu gândul și ele sunt foarte puternice, sunt cele mai puternice, sunt mai puternice chiar și decât cele pe care le plantăm cu vorbele, de care am vorbit în episoadele anterioare, și decât cele pe care le plantăm cu corpul fizic, prin gesturi. De ce? Pentru că la baza oricărei vorbe pe care o spunem, la baza oricărui gest sau acțiuni pe care o facem, stă întotdeauna un gând. Niciodată ceea ce spunem nu o să aibă la bază un gând care a generat acea vorbă, deși avem tendința să spunem că m-a luat gura pe dinainte fără să gândesc. Nu este adevărat, întotdeauna a existat un gând care a generat acea vorbă pe care am verbalizat-o la un moment dat. Procesele mentale au loc foarte rapid și nu ne mai dăm seama cât de repede să petrec și de aceasta avem senzația că am făcut lucruri fără să mă gândesc. Dar întotdeauna eu m-am gândit și le-am pritocit acolo, poate nu chiar cu o secundă înainte de a face gestul sau de a spune vorba, dar au fost niște gânduri care au generat după aceea semințe pe care le plantăm prin vorbe și prin acțiuni. Asta a fost așa, am creat un context mai general. Să ne întoarcem la principiul numărul 8. Bucură-te pentru ceilalți când au succes sau când obțin ceea ce își doresc. Deși pare simplu și pare natural de făcut, o să vedem dacă suntem foarte sinceri că este cel mai greu lucru pe care îl putem face este să ne bucurăm pentru ceilalți. Pentru că mintea noastră are o tendință foarte ciudată de a nu se bucura când cineva obține un succes. Și opusul acestei tendințe de a nu mă bucura, de fapt, înseamnă că invidez sau râvnesc la ceilalți. Este un proces mental foarte subtil, dar și foarte puternic. Scrierile Străvechi spune că în mintea tuturor există această tendință de a invidia ușor când cineva obține ceea ce își dorește sau când are un succes. Și mai ales invidiem, deci tendința o să se manifeste mai pregnant în cazul persoanelor pe care nu prea le place. Cu atât mai mult invidia tinde să devină și mai puternică noi, să invidiem pe acea persoană și bineînțeles că uh, începem să judecăm acea persoană, începem să aruncăm cu etichete în ea și toate lucrurile astea se întâmplă, dacă suntem foarte, foarte sinceri, o să descoperim că este din invidie. Deci este o tendință a noastră răutăcioasă care există în mintea tuturor. La unii se manifestă mai intens, la alții mai subțil, dar există în mintea tuturor și până ajungem să conștientizăm, ea va rămâne acolo și va continua să producă niște realități, evident, neplăcute. Deci există această tendință de a fi geloși sau chiar nefericiți când auzim că i s-a întâmplat ceva minunat unei persoane. Deci, pe pozitiv este să ne dăm seama de acest lucru și să schimbăm
polaritatea acestei tendințe. Dacă am tendința să mă supăr sau să mă întristez când aud că cineva are un succes, și pot să vin cu exemplu personal de când eram eu singură și invidiam toate prietenele mele care toate aveau prieteni, numai eu nu aveam. Și simțeam așa organic acea invidie, dar la vremea respectivă nu-mi dădeam seama. Eram atât de obișnuită cu această stare interioară și atât de familiarizată și era atât de naturalizată. Dar acum mi-aduc aminte că o simțeam așa în stomac. Deci cum se manifesta când vedeam că toate prietenele mele sau când eram pusă în situația să ies cu ele și ele ieșeau cu partenerii și erau singură. Deci invidiam, deci eu recunosc că invidiam extraordinar de mult. Evident, niciodată nu mă puteam bucura, iar când cineva era bucuros în preajma mea și îmi povestea de cât de bine îi merge, nu știu ce, întotdeauna deveneam urăcănoasă și culmea că tendința imediat următoare era să stric și bucuria acelei persoane. Spuneam ceva răutăcios din invidie, numai să-i stric bucuria pe care mi-o povestea atunci, da? Un mic succes, cât de bine îi merge cu partenerul, cât e frumos. Tot timpul, din invidie, găseam ceva să arunc ca să stric bucuria acelei persoane. Evident, semințele pe care le-am plantat în acea perioadă au fost puternic negative și m-au costat foarte, foarte mult, cel puțin în planul relațiilor. Foarte mult m-au costat și foarte, foarte multă suferință mi-au adus. Dar au trecut, mă bucur că am ajuns la sistemul semințelor și mi-am dat seama că trebuie să conștientizez acest proces mental de invidie și să lucrez cu el. Lucrez foarte mult, încă mai lucrez în prezent, că mai am tendințe foarte, foarte subtile. Deci, pe pozitiv, ce putem să facem? Conștient să ne bucurăm când cineva are un succes sau obține ceea ce își dorește. Chiar dacă am tendința să invidiez sau să zic că, atenție, e o nuanță foarte subtilă aici, când spun, că eu, pe mine, dacă aud că, nu știu, prietena mea a încheiat un contract și a obținut o sumă mare de bani, mă lasă rece. Și aceasta este o atitudine, da, această indiferență, de fapt, ascunde o invidie subtilă. Pentru că tendința noastră naturală este, cum să zic, dacă pot să zic așa, în ADN-ul tuturor, să ne bucurăm. Să ne bucurăm și pentru noi și pentru toți ceilalți, în mod natural și în mod spontan. Da. Acesta este un nivel la care ar fi foarte frumos să putem ajunge, dar întâi trebuie să conștientizăm ceea ce ne blochează, să dăm drumul, să descătușăm acest potențial care există în noi de a ne bucura în mod natural pentru tot ceea ce este frumos. Și în grădina noastră și în grădina altor persoane. Deci, pe pozitiv este să facem eforturi să ne bucurăm, puțin câte puțin în fiecare zi, pentru ceilalți și în același timp, când facem acest efort să ducem, da, totul cât mai spre pozitiv, automat lucrăm și cu invidia și o diminuăm. Deci lucrurile merg în paralel. Dacă cumva se dezechilibrează balanța și invidia este mai mare și bucuria este mai mică, evident plantăm din ce în ce mai mult semințe negative pe invidie. Și ca să avem o motivație pentru care să conștientizăm acest proces mental și să lucrăm cu el, ar fi bine să identificăm efectiv consecințele care apar în plan personal. Deci, ce consecințe apar dacă eu plantez și cum recunosc că eu plantez negativ și că sunt invidioasă? În primul rând că nu mă pot bucura de ce am. Sistemul semințelor spune că dacă eu vreau să am ceva, chiar dacă este o stare interioară, trebuie să plantez semințele pentru ea. Deci dacă eu vreau să mă bucur pentru realizările mele, pentru tot ce fac, pentru munca pe care o depun, pentru facem zilnic, muncim foarte mult și nu ne putem bucura, este pentru că eu nu am plantat semințele să mă bucur pentru ceilalți. Deci asta este corelația cea mai neașteptată cu care eu m-am întâlnit de când studiez sistemul semințelor. Și este funcțională. În momentul când am început să mă bucur pentru ceilalți, am început să mă bucur și pentru ceea ce fac eu. Pentru cei care mai știu de sistemul semințelor, cu siguranță că auziți de meditația cafelei, cât de ușor pare și cât de greu este să o facem în fiecare zi, să facem o listă cu faptele bune pe care le facem, cu semințele bune pe care le plantăm în raport cu ceilalți și ne este greu să ne bucurăm pentru noi. Aceasta ar fi o explicație pentru faptul că, fără să ne dăm seama, invidiem pe ceilalți și noi nu ne putem bucura pentru succesele noastre. Vreau să povestesc ceva referitor la ce ai zis până acum, pentru că
În momentul în care ai zis că în ADN-ul nostru este să ne bucurăm pentru ceilalți, am stat și m-am gândit. Am văzut recent un video cu doi frați gemeni, cărora li se pune ceva în față. Unul are două bomboane, celălalt niciuna. Și în momentul în care cel cu două vede că are două, automat îi dă fratelui său bomboană, ca să aibă amândoi. Și îl mai și îmbrățișează, ca și cum el ar fi fost cel care a primit. Și ascultându-te pe tine acum, mă gândeam că, într-adevăr, de ce își ceartă părinții copiii? Pentru că dau celorlalți. Deci, atenție foarte mare, pentru că tu ai foarte mare dreptate când spui. Noi suntem învățați să dăm, să împărtășim, să ne bucurăm cu ceilalți, să nu ținem pentru noi. Copiii sunt certați pentru că dau. La școală trebuie să lucrezi singur și să fii cel mai bun. Deci, această invidie se plantează de cei care atât au știut să facă. Vreau să spun ca să nu-i învinovățim pe ceilalți, pentru că în momentul în care putem să ne gândim care este originea, putem să ne dăm voie să ajutăm. Prin sistemul semințelor, noi am învățat că dai celorlalți ceea ce vrei să primești, pentru că așa plantezi semințele. Interesant, copiii știu lucrul ăsta, îmi vine În să mod spun. natural, da? Și noi trebuie să învățăm și să ne educăm prin practică zilnică. Deci, nu știu dacă tot de așteptat să aduc în discuție copiii astăzi, dar uite-te, hai să mergem în pura copilărie, aceea nealterată, și cred că fiecare persoană își va aminti măcar o secvență în care a dat, în care s-a bucurat, în care a simțit acest partaj cu ceilalți și practic sunt chiar semințe pe care le udăm acum amintindu-ne de ele. Of! Yes. Una din sursele pentru care generează invidie, mă rog, hai să zicem tot o atitudine sau un proces mental sau un comportament, whatever, numiți-l cum vreți. O sursă care generează invidie este faptul că ne comparăm cu ceilalți și vrem să îi întrecem și alimentăm acel spirit competitiv. Trăim într-o societate competitivă în care tot timpul trebuie să facem lucrurile mai bine decât ceilalți. Este adevărat, dar asta nu înseamnă că trebuie să ne lăsăm târâți în acest flux al unei gândiri generale. În momentul când mă compar, automat generez invidie, pentru că tot timpul voi găsi ceva ce celălalt are mai mult sau mai bun decât mine. Și automat simt invidie, îmi plantez negativ și culmea că ca urmare a acestei, deci există ca un domino. Deci mă compar, simt invidie, din invidie și orgoliul meu este rănit că n-am și eu lucrurile pe care le are celălalt și de aici pot să generez o grămadă de alte decizii și alte comportamente. Dar o reacție imediat următoare este că încep să judec acea persoană și să-i găsesc defectele în așa fel încât să mă simt și eu cu ceva peste el. Dacă revin la exemplu că colega mea că a încheiat un contract și a obținut nu știu ce sumă bani. Da, eu sunt spirituală, ea nu se ocupă de chestii spirituale. Și imediat găsesc o etichetă, da, deci eu mă preocup de aspectele esențiale a vieții, nu de chestii de astea. Deci tot timpul găsesc și judec acea persoană, îi arunc niște etichete ca să mă simt și eu bine cu ceva din această comparație pe care o fac. O fac tot eu și o creez în mod artificial. Dacă stăm bine și ne gândim și suntem foarte sinceri, de câte ori mă compar cu cineva este o chestie absolut artificială, pentru că fiecare om are pe ale lui. Fiecare om are și calitățile lui și defectele lui. Faptul că are un succes, asta nu înseamnă că este perfect pe toate planurile. Da? La fel și eu. Eu am un skill anume și excelez într-un anumit domeniu. Dar nu trebuie să ne comparăm. În primul rând, o recomandare de cursă lungă de toată viața ar fi să încercăm să eliminăm acest spirit competitiv și să ne mai comparăm cu ceilalți. Fiecare om își are povestea, fiecare om își are durerea proprie, fiecare om își are propriul drum și nu facem decât să ne chinuim mintea comparându-ne
Și E- creăm artificial atâta suferință și pentru noi și pentru ceilalți. Este în engleză vorba aceea walk in her shoes. Nu avem cum să umblăm în încălțările celorlalți, nu le trăim viața, dar eu aș vrea să pun să deschid o altă fereastră a gândirii, pentru că tot în semințe, noi am discutat deja aici de cele 4 flori. Eu așa știu că da, Nu, încă nu. n-am zis de flori. Bun, atunci, înainte să discutăm despre flori și ceea ce povestim noi, dacă noi percepem succes la ceilalți, deci ceea ce până acum invidiam, este un rod al propriilor semințe. Noi avem semințe să vedem succes la ceilalți și atunci important este adică transformarea este ca ceea ce am invidiat până acum să ne aducă conștientizarea că avem semințe să vedem așa ceva. Pentru că sunt persoane care nu pot să vadă succesul respectiv. Și dacă noi vedem la o persoană doar succesul, sunt aceste semințe care ne rodesc nouă să vedem succesul la persoanele respective. Și chiar încurajez să vă uitați în această direcție a succesul. În loc de invidie, căutați succesul cel mai mare ca să-l apreciați, să vă bucurați pentru succesul celorlalți. Și mulțumesc că ai adus în discuție acest principiu, că dacă văd la celălalt, am și eu același potențial de succes. Ce se întâmplă când mă bucur pentru ceilalți? Voi manifesta și eu în viața mea 10% din succesul acelei persoane fără să mai fac nimic. Doar prin faptul că mă bucur și admir pe ceilalți când au succes, pentru că în esență este potențialul meu de succes și nu are nici o logică să invidiez un potențial al meu pe care îl văd proiectat în exteriorul meu. Deci este un semn că pot avea și eu același succes. Dar dacă dau drumul invidiei, voi pierde ce am, deja ce am în viața mea și nu plantez semințe să nu obțin niciodată lucrurile pe care le invidez la alții. Deci este o monedă cu două fețe și amândouă sunt la fel de puternice și tăiase. Da, este nevoie. Așa, aș vrea să liniștim pe cei care ne urmăresc, pentru că chiar dacă noi spunem că este negativ, că este puternic, toți greșim, și că vii au viața înainte sau păcătoși au viața înainte. Dar sfinții au un trecut, păcătoși au un viitor, deci suntem în viață. Noi nu suntem sfinte, noi nu suntem fără de păcat, noi nu suntem cu gândirea asta din totdeauna. Folosind sistemul semințelor, schimbăm semințele pe care le plantăm. Deci am plantat în trecut, ele vor rodi sau învățăm să dezactivăm semințele, dar prin decizia de a trăi această viață conștientă, de a fi atenți la tot ceea ce facem, de acum înainte lucrăm la ceea ce se va întâmpla în viitor. Deci, chiar dacă noi spunem că cu invidia se plantează că nu primim, că nu o să avem, sunt semințele plantate din trecut, asta nu înseamnă că trebuie să ne învinovățim sau să credem că nu mai există nicio șansă. Pentru că noi de asta suntem aici, să dovedim, pentru că și tu ai spus povestea ta de viață, cum ani de zile n-ai avut, dar prin perseverență, prin practica sistemului, același lucru este valabil și pentru mine, pe provocările mele din viață. Noi am reușit să depășim provocare după provocare ca să putem acum să fim alături de voi și să dăm mai departe informația. Livia, să știi că ne apropiem de sfârșit. Te rog să spui ce mai rămâne pentru episod. Tot o idee în continuare a ceea ce ai spus și tu, care să inspire pe cei care ne urmăresc. Totul se poate schimba din mintea noastră. Deci mintea noastră este ca o plastelină. Poate că am făcut de toate, am făcut și bune și mai puțin bune, dar avem acum puterea să conștientizăm și să schimbăm și totul se poate schimba în mintea noastră. Deci nimic nu este un dat așa din beton care să nu poată fi schimbat. Sub nicio formă să nu credeți acest lucru. Totul se poate schimba. În interiorul meu, în mintea mea, în comportamentul meu și cu atât mai mult după aceea și în exteriorul meu, în viața mea, în toate experiențele pe care le trăiesc zi de zi. Acesta este principiul pe care să mergeți. Pot să schimb oricând. Și evident, cheia și puterea este doar la mine.
Mulțumesc foarte mult Mulțumesc pentru foarte întâlnirea mult. din săptămâna aceasta. Să știți că ne revedem săptămâna viitoare, unde noi continuăm să discutăm despre semințe. Ne bucură foarte mult mesajele voastre pe care le primim cu multă bucurie. Reamintim să parcurgeți totul. Deci este ca și o poveste, episod după episod se leagă între ele, există o continuitate și cu cât ajungem la mai multe persoane, cu atât ne bucură mai mult. Abonați-vă la canalele noastre, dați clopoțelul să vă spună când intrăm live, când apare material nou și suntem aici să lucrăm cu voi, să vă ajutăm prin sistemul semințelor, prin emoții, să vă atingeți obiectivele. Și apropo de a se bucura pentru succesul celorlalți, să știți că puteți să lucrați și cu mine și cu Livia împreună, pentru că noi contribuim complementar la ceea ce putem să oferim. Așa că ne bucurăm să vă fim alături și vă mulțumim că ne urmăriți. Dați mai departe și celorlalți să primească și ei aceste învățături. Mulțumesc foarte mult, Livia! Mulțumesc și eu, Dorela. Weekend frumos tuturor. Pa, Ciao. pa! Pa!